oameni buni și bine v-am regăsit la un nou minut episod. Astăzi o să jucăm surf pe CSGO pentru că vreau să-l încerc, pentru că nu sunt chiar așa bun la el. M-am mai jucat un pic, dar nu m-am jucat mult și nu sunt chiar așa bun la el, de aia aș vrea azi să încerc să-l exersez. Pe primul videoclip, că tot este primul meu videoclip, pentru că tot este primul meu videoclip, vreau și să vă rog să dați like și subscribe dacă doriți și dacă vă place ce fel de content creez eu, chiar dacă e mult spus content. Sunt niște videoclipuri făcute de un copil care încearcă să-și îndeplinească visul. Dar aș aprecia dacă ați da un like și un subscribe, pentru că este unul dintre primele mele videoclipuri și nu prea am curajul să mă... Deci eu sunt îmi place să socializez, atâta că n-am curajul să o arăt. Și pur și simplu nu. Mie nu procesează aia creierul meu și nu mi-o face și nu mai socializez. Mie îmi place să socializez cu persoanele cu care deja mă cunosc. Aia e faza, că eu nu mă prea cunosc cu multe persoane. Dar mie îmi place foarte mult să socializez, mai ales când pot să mă joc și când îmi place și mie îmi place să arăt la lume că în niște jocuri îmi place să uite lumea la mine cum mă joc. Simt că primesc multă atenție. Și mie îmi place atenția, dar numai într-un fel bun. De exemplu, nu mi-ar plăcea să primesc atenție pentru un lucru rău pe care l-am făcut. Atenția e făcută să o primești când o meriți. Când nu o meriți, nu, deja, nu o meriți. Când nu o meriți, nu o meriți. Așa că mie îmi place foarte mult că primesc atenție pentru mine și nu pentru ce fac. Îmi place când mie nu-mi place de lumea care mereu e contra mine. Mereu când e lumea contra mine, eu pur și simplu încerc să nu o bag în seamă. Dar dacă iese prea tare din control, după o să trebuiască să o bag în seamă, după mă bat la cap, după mă enervez și după ce m-am enervat, o luăm de la capăt, tot așa până ce m-am plictisit de el. La un moment dat nu sunt chiar așa prost încât să nu realizez că trebuie să mă las și când... Hai. Scuzați-mă că... Nu! Ok, reîncercăm. Nu mă las eu bătut. Deși din când în când nu mă las eu bătut așa ușor. Și să știți că următorul episod pe care am de gând să-l fac e despre PvP-tura asta, mă bat cu lume, PvP, auzi. M-am jucat mult Minecraft. Nu cred că am făcut bine. Ba, am făcut bine ce-am făcut. Yes! Am trecut. Ioi. Ce faci? What the? Pot face bani? Da, pot face bani. Deși nu, banii nu până. Chiar îmi pare rău dacă nu mă auziți bine, dar nu am prins viteza așa. Chiar îmi pare rău dacă nu mă auziți prea bine, dar este, repet, sunt unele dintre e unul dintre primul meu videoclip. Am mai făcut vreo 2-3, dar nu am avut curajul să le postez. Ceea ce acum cam regret, pentru că îmi place să vorbesc așa, chiar dacă nimeni nu mă ascultă și știu că lumea nu o să vină așa dintr-o dată și o să-mi dea ce-mi doresc. Știu că eu îmi doresc destul de multe pentru început, dar așa până realizez că trebuie să apreciez ce am. La început sunt mai enervant și îmi pare rău dacă
chiar aș aprecia, repet, știu că am repetat asta mult, dar chiar aș aprecia dacă ați da un like, poate și un subscribe, dar subscribe-ul nu e neapărat necesar, subscribe-ul e al doilea pas. Bine, al treilea, că vizionare primul, like-ul e al doilea și după e al treilea care e subscribe-ul. Ai, nu trebuia să pic aici. Nici acolo. Oare pot face banii de pe chestia asta să stau? Cred că pot. Da. Nu! Yes! Nu! Ați văzut ce am făcut? Yes! Ce asta? Nu știu, dar sigur nu e atâta pentru că pare. Da, dar ce? Ce trebuia să fac acolo? Și oricum chiar îmi pare rău dacă la început o să fiu destul de plictisitor, dar eu nu știu sincer despre ce vorbesc, eu pur și simplu îmi place să vă arăt cum mă joc. Mie nu prea îmi place să... Adică îmi place, dar nu știu despre ce să vorbesc. Să filmez mi se pare unul dintre cele mai faine și faptul că tu tot ce faci îi filmezi un joc gratis și pe el primești bani, aia mi se pare, de exemplu, că poți primi bani de pe YouTube-ul ăsta, de pe făcutul videoclipurilor, poți primi bani. Și mulți dintre oamenii la care voi vă uitați primesc mii de, nu știu, de exemplu, dacă sunt din România, 1000 de lei, dacă sunt din America, 1000 de dolari sau euro, nu știu neapărat. Dar oricum, îmi place, mi se pare foarte fascinant că poți să faci bani dintr-un lucru gratis, tu poți să faci mii de bani. Ceea ce mi se pare genial. Deși din când în când poate să devină destul de... la început o să fie greu să te motivezi, din cauza că o să fii la început și toată lumea nu o să te placă așa mult cum îi place pe cei mari ca de tine faimoși. Dacă ești nou și mergi la un nume mai faimos, o să realizezi că îți place mai mult contentul lui pentru că știe, e experiențat cu acele lucruri și te satisface, îți place ce creează, dar dacă mergi la un începător de content ca și mine, de exemplu, sau sunt mii de alți oameni care vor neapărat să-și înceapă, dar n-au curajul și asta poate să-i coste extrem de mult. Poate să-i coste extrem de mult. Faptul că numai pentru că e rușine de ceva nu înseamnă că nu trebuie dacă ăla e visul lor. Dacă ăla e visul tău, eu zic să-l tot faci până ce reușești să-l completezi. Da, oricum, mie mi-ar plăcea mult, știi ce vreau să încep să fac? În primul rând, nu vreau să fac videoclipuri mai mult de 15 minute. Dacă e mai mult de 15 minute, o să-l anulez și o să-l fac din nou, dar mai pe scurt. Și vreau să încep să învăț să editez, deși o să fie la început o să fie un pic mai ciudat cu editatul și chestiile, deși cred că acum la videoclipul ăsta nu prea o să editez, depinde, trebuie să văd cum arată. Nu, dar aici nu pot, aici trebuie să fac banii, hop, ce trebuie să fac aici? Oricum trebuie să văd cum e filmarea și după ce văd cum e filmarea o postez. Mă uit, dacă îmi place cum e filmarea, o să postez și o să văd dacă o să mai pot ține
să mai fac content de asta. Poate la un moment dat, dacă mă tot țin, am un prieten care nu a vrut la început, dar după ce s-a ținut, a ajuns foarte mare. 3.000-4.000 de subscriber pe lună. Pe lună, pe săptămână, 3.000-2.000 de subscriber pe lună, e extrem de mult pentru cei noi, e foarte mult chiar, extrem e puțin spus, aia e mult e puțin spus, extrem de mult, deci dacă mergi la unul nou și aveți de gând să îi faceți așa ceva, ați fi, mie chiar îmi place lumea, ați fi unii dintre cei mai generoși oameni, pentru că trebuie să fii și generos. Degeaba te uiți la contentul lui dacă pe el nu-l ajuți, adică îl ajuți, pentru că îi dai vizualizări, dar din când în când sunt youtuberi care vor prea mult. Și aia din când în când mă face cam trist, pentru că lumea vrea aici să se distreze, iar ei ce fac? Ei le strică tot. Oricum, văd că deja a devenit destul de lung videoclipul, dar videoclipul viitor promit că vă fac bătaie. Videoclipul viitor intrăm într-un match. Să știți că aici o să vedeți skin-urile astea, pentru că am spus și la începutul videoclipului, cred, dar mie nu-mi place să bag bani în joc și de aia folosesc skin-urile care deja sunt hartă. Mie nu-mi place să bag bani în joc. Oricum, încă nu e sigur că o să mă joc mult, din când în când poate o să mai vedeți că schimb din CSGO, poate mă duc la Roblox, poate mă duc la Minecraft, poate la Rust, poate la Raft, nu știu. Sunt multe opțiuni, sunt mii de jocuri care se pot juca, care sunt foarte faine. Și următorul m-aș gândi să mă duc pe Minecraft, o să încep o lume nouă single player, prima oară single player. Iar după o să vedem dacă îmi place și dacă vă place și vouă, poate o să facem una multiplayer, dar dacă nu vă place, eu n-am zis că merită. Adică nu merită să îmi pun timp în ceva să-mi pun timp pentru cineva, în ceva în ce lor nu le place. Deci, normal, dacă vouă nu vă place, atunci mie îmi place. Dacă vouă nu vă place, mie îmi place, atunci o să facem ce doriți voi, pentru că vreau să fiți cât mai fericiți cu contentul meu și să vă placă ce creez. Și să știți că la început o să folosesc thumbnail-uri și tot felul de chestii de astea luate de pe Google, pentru că n-am destul timp să-mi și creez pentru propriile mele. Și în primul rând nu știu nici să editez, deci mai este un pic până o să mă vedeți că încep să devin cu content original. Repet, content mult spus, o să dureze destul de mult până o să mă vedeți că vin înapoi, că vin cu videoclipuri originale, că eu nu prea am idei. Cred că am mai repetat asta de multe ori, dar eu nu prea am idei. Și oricum, acum pe alt subiect vorbind, că mai am un pic mai am și termin. Mie îmi place de lumea care mă place nu pentru ce am și nu pentru cât am, pentru mine. Mie îmi place lumea care mă place nu pentru ce am, nu pentru cât am, pentru mine. Deci pentru cum îs. Nu-mi place lumea care să mă placă numai pentru că, de exemplu, am skin-uri pe CSGO sau că am cumpărat un joc sau chestii. Și pe aceeași notă cu jocuri. Dacă cumva o să vreți o serie de un joc anume, de exemplu Minecraft, un story mode, ceva. Nu, sau și Roblox e bun, sau orice alte jocuri. Îmi spuneți în comentarii și poate, dacă primesc multe, nu sunt sigur că o să le postez pe toate, dar dacă cumva vă place contentul meu, și dacă o să fie multă lume la care îi place,
poate nu o să apuc să citesc toate comentariile, dar când mai apuc să citesc tot felul de comentarii, când mai apuc să citesc comentarii, eu o să le postez, o să le citesc, chiar dacă sunt multe sau nu. Din când în când, dacă sunt multe comentarii, o să mai citesc câteva, dar nu promit că pe toate. Dar dacă sunt puține, o să le citesc pe toate și o să văd care îmi place și mie și care vă place și vouă. Și dacă vă place și vouă și îmi place și mie, atunci o să văd dacă și o să încerc opinia și după o să văd dacă mai pot. Și da, îmi pare rău că deja sunt blocat aici de 3 minute, de 5 minute, dar nu sunt bun la joc și nu pot să trec, nu înțeleg cum pot să fac pe asta. Da, nu știu. Oricum, imediat ajungem la 20 de minute, așa că cred că o să opresc videoclipul aici. Îmi pare foarte bine de vizionare. Dacă ați ajuns până aici, vă mulțumesc din tot sufletul. Și vă rog, dacă doriți, să mă ajutați și să ajungem până jumătatea anului viitor până mâine, până luna viitoare, în data de azi, aș dori, dacă vreți și dacă sunteți de acord să-mi dați, eu m-aș mulțumi cu 10 subscriberi sau și mai puțin, poate și 3, poate și 5, poate și 7, nu știu. Mi-e bine oricum cât timp am. Deci mi-e bine și dacă n-am, dar dacă am, îs fericit. Și mâine nu știu dacă o să am timp să postez, poate o să postez de la ora 7, 6, ceva de genul. Și azi am postat tot de la orele astea. Dar mâine o să fiu un pic mai ocupat. De la 4, înainte de 4 nu pot. Adică, poate o să pot, dar de săptămâna viitoare. Oricum, o să închidem videoclipul aici. Programul chiar nu știu care o să-l avem. Poate o să postez de 2 ori pe săptămână, poate o dată, poate de 3 ori, poate toată săptămâna, dar chiar nu știu pentru că sunt nou, nu știu cât timp o să am, nu știu cât o să dureze și oricum ați văzut că lumea care e un pic nu bătrână, care e mai mare ca mine, de exemplu 20, 19, 18, 15 ani, eu am 13 fac luna viitoare. Eu am 12 ani și încerc să îmi țin un vis care eu chiar sper să pot reuși. Oricum, mulțumesc de vizionare dacă ați ajuns până aici și dacă vă rog frumos, dacă doriți să dați un like. Chiar vă mulțumesc de vizionare, ne vedem data viitoare. Pa!